În numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Din viețile Sfinților citire, luna ianuarie, ziua a doua, viața Sfintei Iuliana. Într-o iarnă a fost așa de frig încât pământul se crăpase din pricina gerului și pentru o vreme nu s-a mai dus în biserică și se ruga acasă. Într-o zi foarte dimineață, când preotul a intrat în biserica dreptului Lazar din sat, a auzit venind despre icoana Preasfintei Născătoare lui Dumnezeu o voce care zicea: du-te și întreabă pe milosiva văduvă Iuliana de ce nu vine la biserică să se roage. Rugăciunea ei de acasă este bineplăcută lui Dumnezeu, dar nu atât de mult ca rugăciunea din biserică. Trebuie să o cinstești, căci are mai puțin de 60 de ani și Duhul Sfânt se lășluiește pentru ea. Preotul a legat apoi cu mare spaimă la fericita Iuliana, a căzut la picioarele ei cerând iertare și a povestit despre vedenia sa. Ea a ascultat cu multă reținere cele spuse, deoarece nu erau spuse în taină, ci de față cu multă lume și apoi a zis: vă înșelați, nu cumva este vorba de sfinția voastră? Cine sunt eu, o păcătoasă înaintea Domnului, ca să fiu vrednică de o asemenea întâmplare? Apoi i-a rugat săruitor pe preot și pe cei ce auziseră acestea să nu le spună nimănui, nici înainte, nici după moartea ei. Atât de mare era smerenia sa, încât nici după moarte nu voia să fie lăudată de oameni. Imediat după aceasta a mers la biserică și a cerut să facă o rugăciune și ea s-a rugat mult cu lacrimi și a sărutat icoana Preasfintei Născătoare de Dumnezeu. Dintr-o dată, chiar în acel moment, o mireasmă minunată s-a răspândit în biserică și în tot satul, încât toți se minunau și slăveau pe Dumnezeu. Astfel, cuvântul înțeleptului Pavel către Timotei, pe văduve cinstește-le, s-a împlinit, căci însăși Maica Domnului, cea mai curată dintre toate făpturile, a dat mărturie despre această văduvă și a poruncit ca ea să fie cinstită. Din acea zi, fericita Iuliana a început să meargă în fiecare zi la biserică și să se roage. Se obișnuise să-și spună rugăciune într-o cameră separată ce fusese păstrată pentru primirea călătorilor. În acea cameră se afla o icoană a Mântuitorului, a Preacuratei Născătoare de Dumnezeu și a Marelui Sfânt Nicolae, făcătorul de minuni. Într-o seară a venit în această cameră pentru a se ruga după cum era obiceiul și dintr-o dată camera s-a umplut cu așa mulțime de demoni încât de-abia dacă mai aveau loc pe ușă. Se întindeau spre ea cu tot felul de arme vrând să o omoare, dar ea, punându-și toată nădejdea în puterea lui Hristos, nu s-a temut, ci și-a ridicat ochii către Dumnezeu și s-a rugat cu lacrimi zicând: Dumnezeule atotputernice, nu lăsa pradă fiarilor un suflet ce se mărturisește ție și nu uita de tot un suflet ticălos, ci trimite pe Sfântul Nicolae să mă ajute pe mine sluga ta. În acea clipă, Sfântul Nicolae a apărut ținând un băț mare în mâna sa și a izgonit duhurile necurate până au dispărut precum fumul, dar pe unul l-a prins și l-a chinuit, iar apoi a binecuvântat-o pe Sfânta cu crucea și dintr-o dată s-a făcut nevăzut. Demonul suspina zicând: nu a fost zi în care să nu-i fi făcut necazul Iulianei. Am adus dezbinare între copiii și slujitorii ei, dar nu am îndrăznit să mă apropii niciodată de ea din pricina miloseniei, smereniei și rugăciunii ei. Ea avea pururea o metanie în mână și zicea rugăciunea lui Isus. Când mânca sau bea, zicea mereu rugăciunea lui Isus, iar când se așeza pe pat și pântecele ei se mișcau într-o lauda lui Dumnezeu. De multe ori am văzut-o dormind, dar mâna tot se mișca pe metanie. Apoi demonul a fugit strigând: Iuliana, multe necazuri am avut din pricina ta, dar îți voi face rău la bătrânețe, o mare foamete, și nu vei mai hrăni pe alții, ci tu însă îți vei muri de foame. Ea a făcut semnul Sfintei Cruci și demonul a dispărut. Fericita Iuliana a venit la noi foarte spăimântată și schimbată la chip. Vedeam că este tulburată și am întrebat-o de ce, dar atunci nu ne-a zis nimic, ci numai mult mai târziu mi-a povestit în taină, poruncindu-mi să nu știe nimeni. Astfel, a trăit astfel 10 ani ca văduvă, arătând multă bunătate tuturor și a dat multe din avuțiile sale ca milosenie.
A păstrat numai ce era absolut necesar pentru nevoile casei, chivernisind hrana numai pentru un an, iar ceea ce era în plus împărțea celor nevoiași. Ea a trăit până în vremea domniei lui Boris. În acea vreme a venit o mare foamete peste tot pământul Rusiei, încât mulți oameni ajungeau să mănânce carne secată sau chiar carne de om și mulți din oameni au pierit de foame. În casa fericitei Iuliana era o mare lipsă de mâncare și de cele necesare, căci grâul pe care îl semănase nici măcar nu ieșise din pământ, iar vitele și caii muriseră. Se rugau de copii și slujitorii ei să nu se atingă de nimic din cele ce aparțineau acelora sau erau furate. Iar ei, având câteva vite, haine și case, le-au vândut pe toate și ca să cumpere mâncare, i-a hrănit pe slujitori și a dat milosenii din belciug celor ce cereau, căci în sărăcia ei nu a renunțat la obișnuita milosenie și nici măcar un singur cerșetor nu pleca de la casa ei cu mâna goală. Când a ajuns la sărăcie Lucie, încât nu mai avea nici măcar un bob de grâu în toată casa sa, ea nu s-a îngrijorat, ci și-a pus toată nădejdea în Dumnezeu. În acea vreme s-a mutat într-alt sat, Vocinevo, din regiunea Nijni Novgorod, unde cea mai apropiată biserică era la 2 verste depărtare. Slăbită din cauza vârstei și sărăciei, nu mai mergea la biserică, ci se ruga Domnului acasă, dar era foarte îndurerată din această cauză. Dar aducându-și aminte de Sfântul Corneliu, care nu a fost vătămat fiindcă se ruga acasă, de Iov care stătea pe grămada de gunoi și l-a văzut pe Dumnezeu, de cei 3 tineri din cuptor, de Daniel din groapă, de Iona închid, de Ieremia care se ruga lui Dumnezeu din groapă. Din aceste pilde, fericita Iuliana a căpătat mângâiere, dar când lipsa din casa ei a devenit mult mai mare, i-a adunat pe toți slujitorii și le-a zis: vedeți și voi că mai e puțin și foamea ta ne va doborî. Dacă vreunul din voi va vrea să rabde cu mine, foarte bine, dar dacă cineva nu vrea, poate să plece liber, ca să nu moară de foame pentru mine. Cei mai atașați au făgăduit să rabde cu ea, dar alții au plecat. Le-a dat drumul să plece binecuvântându-i și rugându-se pentru ei, fără să arate nici cea mai mică urmă de mânie. Apoi le-a spus celor rămași să adune o plantă numită talpa gâștii și coaja unui astfel de plop și din aceasta le-a spus să facă pâini din care ea, copiii și slujitorii s-au hrănit. Prin rugăciunile ei, pâinea era dulce și nimeni în casa ei nu s-a îmbolnăvit din cauza foamei. Cu această pâine, ea hrănea săraci și nu lăsa niciun cerșetor să plece din casa ei să nu-l hrănească. Căci în acea vreme erau nenumărați cerșetori. Vecinii îi întrebau: de ce vă duceți la casa Iulianei? Căci ea însăși moare de foame. Dar cerșetorii le spuneau că nu au mers prin multe sate unde au primit pâine bună, dar nicăieri nu au mâncat-o așa de pâine bună, așa de dulce ca acestei văduve, căci mulți nu știau cine era ea. Vecinii îi întrebau: de ce vă duceți la casa Iulianei? Vecinii ei, care oricum aveau destulă pâine, au trimis la casa ei ca să ceară pâine, pe care după ce au gustat-o au mărturisit și ei că este foarte dulce. Uimiți fiind, ziceau între ei: slujitorii ei sunt foarte pricepuți la facerea pâinii, căci nu înțeleseseră că pâinea ei era dulce datorită rugăciunii. Ar fi putut să-l roage pe Dumnezeu să nu-i lase casa să sărăcească, dar nu s-a opus voii lui Dumnezeu, ci a îndurat să rabde și mulțime și mulțumire, cu mulțumire că știa că prin răbdare aflăm împărăția cerurilor. A răbdat astfel în sărăcie vreme de 2 ani, fără să se mâhnească sau să se tulbure. Nici nu s-a văitat, nici a păcătuit cu cuvântul și nici n-a luat numele Domnului în deșert. Dar nici nu a cedat sărăciei, ci era mai veselă decât în anii din urmă.
Când i s-a apropiat sfârșitul, s-a îmbolnăvit pe 26 decembrie și a fost bolnavă timp de 6 ani de zile. Dar ce fel de boală era? În timpul zilei stătea întinsă în pat, rugându-se neîncetat, dar noaptea se ruga lui Dumnezeu stând în picioare fără ajutor nimănui. Slujnicele râdeau de ea și ziceau, nu este bolnavă cu adevărat, ziua stă întinsă, iar noaptea se roagă în picioare. Dar ea le explica, de ce râdeți de mine, nu știți că Dumnezeu cer rugăciune chiar și de la cel bolnav, zicându-le și multe altele din Dumnezeu și de Scripturi. În dimineața celei de-a doua zi din ianuarie, a chemat pe duhovnicul său, preotul Atanasie, și s-a împărtășit de viață dătătoarele taine, cu trupul și sângele lui Hristos Dumnezeu nostru, iar apoi s-a ridicat puțin în pat și a chemat copiii, slujitorii, pe toți cei care trăiau în sat și a învățat despre dragoste, rugăciune, milostenie și alte fapte de virtute. Apoi a adăugat, încă din tinerețe am tânjit totdeauna după marele cin îngeresc, dar nu am fost potrivită din cauza păcatelor și a puținătății mele, căci fiind o viață păcătoasă, nu am fost vrednică, dar fiindcă așa voi Dumnezeu, slavă dreptei sale judecăți, a rugat să se pregătească o cădelință în care să se pună tămâie, să-i sărute pe toți cei de față, dăruindu-le pace și iertare, s-a întins și a făcut semnul Sfintei Cruci de 3 ori și a înfășurat metainele pe mână și a spus ultimele cuvinte. Slavă lui Dumnezeu pentru toate! Și în mâinile tale îmi încredințez Duhul meu. Amin. Și a dat sufletul în mâinile Domnului pe care l-a iubit din tinerețe. În acea clipă toți au văzut pe capul ei o coroană de aur și o lumină albă. După ce a fost spălată și a fost pusă într-o cameră separată, iar în acea noapte au putut fi văzute acolo lumânări arzând și toată casa era plină de bună mireasmă. În acea noapte s-a arătat uneia din slujnice și a cerut să fie mutată în ținutul Murom și să fie pusă în biserica dreptului Lazar, prietenul Domnului, lângă soțul ei. Și după ce a fost pus trupul ei sfânt și mult pătimitor într-un sicriu de stejar și dus în ținutul Murom, acolo am îngropat gaze. Și după ce a pus trupul ei de sfântă și mult pătimitor într-un sicriu de stejar și dus în ținutul Murom, acolo a îngropat-o pe 10 ianuarie 1604, lângă biserica dreptului Lazar, satul Lazarevo, unde s-a ostenit și a suferit. Astfel a trăit fericita Iuliana, acestea fiind au fost sfintele sale lucrări și fapte. Nu au spus nimănui despre viața ei până la ce a murit fiul ei Gheorghe și cum săpăm groapa lui, am dat peste moașele Sfintei pline de mir, bine mirositor. Pentru aceasta am simțit nevoia să vă scriu viața Sfintei, că mi-era teamă că moartea mă va lua și viața Sfintei va fi lăsată pradă uitării. Am scris doar pe scurt câteva lucruri din multe, așa încât lucrarea mea nu este atât pentru scriitori, cât și pentru cititori. Iar voi, frați, părinți, nu mă osândiți că am scris, că sunt neștiutor și nevrednic să mă credeți că acestea sunt adevărate, fiindcă eu, cel care am scris, se rudă cu mama, căci ochiul atâtvăzător Hristos, Domnul Dumnezeu nostru, știe că nu mint și să nu fie mie să mă necesesc, să necesitez cinstea acestei Doamne, mamei mele, scriind ceva născucit de mine. Sfârșit și lui Dumnezeu laudă.